A spus că Florinel Coman este refăcut din punct de vedere medical, dar că nu veți conta pe el la meciul de la Mediaș. Îl luați totuși în calcul pentru meciurile cu Rapid și cu Șepci sau intenționați să-l menajați pe tot parcursul acestui final de an? Da, ne-am gândit, așa cum ați întrebat și mai devreme, vis-a-vis de starea terenului și asta a fost un argument, luarea deciziei de a nu-l convoca în lot pentru meciul de mâine, dar pentru meciul următor probabil că va face parte din lot. Dumneavoastră sunteți unul dintre antrenorii cu care arbitrii nu au probleme și discută destul de ușor. Ați avut vreodată probleme în a relaționa cu arbitrii români? Pentru că sunt arbitrii, sau cel puțin parcă au probleme de comunicare cu antrenorii, chiar cu jucătorii, și nu prea acceptă să dea explicații pentru unele decizii. Da, până la urmă, nu știu, încerc să mă pun și în situația lor. În teren sunt supuși la o sumedenie de o presiune mare și cred că uneori poate nu trebuie să dea atâtea explicații, nu știu, am încercat să păstrez o relație cu ei, normal, mai inspir scumpătul și mai cer ceva sau nu ești mulțumit de o decizie, până acum n-am avut probleme să nu mi se răspundă sau să fiu ignorat sau ceva de genul ăsta. Cred că și tonul meu pe care l-am folosit în momentul în care am vorbit cu arbitru asistent sau cu rezerva, pardon, și cu centralul, a făcut ca să nu avem niciun fel de probleme. S-a vorbit despre plecarea lui Tănase, dar iată că apar informații și despre jucători care ar putea veni la echipa dumneavoastră. E vorba de Nicolae Păun de la Sepsi. Este un interes din partea dumneavoastră pentru acest jucător? Sincer, nu știu nimic despre așa ceva. Eu. Patronul echipei a contactat impresarul jucătorului pentru a discuta cu clubul Sepsi. Atât mai bine. Dacă orice jucător bun, de valoare, care se poate... Să zicem că se poate integra în sistemul nostru, e binevenit. Fiind o pauză foarte scurtă în această iarnă, v-ați dori ca jucătorii pe care îi vreți sau care să vă completeze lotul să vină de vreme? Adică cere transferurile să se facă de vreme, fiind pauza foarte scurtă? Da, ne interesăm să vedem ce putem face, ce jucători mai putem aduce, dar vom vedea, nu știu ce să zic. Acum chiar am fost concentrat și focusat pe finalul acesta de sezon, aceste trei jocuri care le mai avem de disputat într-un interval de timp destul de scurt și concentrarea mea rămâne la supra jocurilor acestea. Unde credeți că ar trebui echipa, eu știu, ranforsată sau posturile dublate? Nu, cred că avem un lot destul de numeric și valoros destul de bun. Dacă se poate să mai aducem ceva, nu știu acum momentan să spun o poziție anume, nu cred că avem probleme grave care, să zic, ar trebui plombate. Vă încurcă iar pandemia aceasta în ceea ce privește cantonamentul, iarnă, pregătirea, iar aveți probleme, am înțeles. Da, într-adevăr, pentru că nu putem ști dacă vom putea merge unde ne-am propus. Nu știm ce se va întâmpla până în ianuarie cu această problemă și să vedem ce soluții vom găsi. Într-adevăr, e o problemă destul de mare, că nu putem ști în momentul de față exact unde vom merge în pregătire. S-au anunțat schimbări în ceea ce privește măsurile de acces pentru fani la meciurile următoare. Îi veți avea și la media și au anunțat prezența. Veți avea într-o măsură, într-un procent mai mare și cu Rapid. Cât de important este pentru echipă? V-am spus tot timpul, suporterii sunt foarte importanți pentru echipă, pentru a da încredere jucătorilor. Și mă bucură faptul că putem beneficia, jucătorii pot beneficia de aportul lor în tribune. Sper să vină număr cât mai mare și să susțină echipa. Meciul de la Mediaș va fi primul în care echipa va lua contact cu suporterii după o perioadă de timp și după ceea ce s-a întâmplat în ultima vreme la echipă. Vă temeți poate și de o reacție negativă a suporterilor? Negativă? În ce sens? Să nu încurajeze echipa și să fie concentrat. Nu cred că nu vor încuraja. Tocmai asta m-am și spus, că de câte ori au venit, au încurajat echipa, indiferent de situație, și cred că vor face în continuare. Cât suporteri așteptați la meciul cu Rapid în tribune? Cât suporteri așteptați în tribune la meciul cu Rapid? Păi dacă avem 50% voie să îi permitem accesul, jumătate din capacitatea stadionului să fie cu noi, dacă se poate. Nu se poate, că trebuie să fie și din partea celorlalți. Dar sper să fie în număr cât mai mare. Dacă Dan Petrescu ajunge selecționerul naționalei, ar fi un avantaj pentru FCSB în lupta aceasta la titlu? Am mai spus. Cred eu că, într-adevăr, Dan Petrescu a jucat un rol și joacă un rol important la CFR Cluj.
Dar dacă se va ajunge la această variantă, cred eu că experiența și pedigriul care există acolo, să zic așa, la CFR, va face în așa fel încât să nu se facă simțită plecarea dânsului. Ok, mulțumim! Mulțumesc și eu! Mulțumim. Zi bună!